Salutele tatăle mea! Ce faceți? Eu sunt Sky Ninja și astăzi voi juca Minecraft. Iarăși, Survival partea a doua. După cum știți, ieri am fost parcă omorât de un zombie sau, da, un zombie. Mi-am recuperat totuși itemele, m-am dus înapoi și am zis, bă, dă-mi itemele alea și mi le-am luat. De fapt n-am zis asta, dar ce fi. Și am luat itemele înapoi, pentru că n-a durat mult. Și hai să mă duc la... Se pare că aici a murit un schelet. Arcul ăsta nu în totalitate folosit, dar totuși am primit un arc, o săgeată. Câte oase avem! Deci facem o dita mai fair, deci... Mamă, ce facem noi cu oasele astea, nu știu. Am descoperit că ca să se spawneze iron golemi, trebuie să fiu mai multe uși ca într-un sat obișnuit. Adică în acest sat ar trebui să pun într-un fel mai multe uși. Oricum, casa mea va fi parcă pe aici. Nu știu, așa am vrut eu. Credeți că îmi las eu diamantele pur și simplu? Hai să mănânc eu carnea asta. Am descoperit unde e lemnul. Uite acolo, un copăcel frumos, dar... Hai să aruncăm semințele astea, că n-avem ce face cu ele. Poate îmi fac o fermă de sfeclă murată. Așa îmi place mie să zic la sfeclă. Sfeclă murată. Delicioasă. Astea noi niște lemn. Că în episodul 1 n-am făcut mai nimica decât am admirat și chestii de astea. Hai să facem un episod 2. Deci am mai avut noroc și am găsit un arc. Mă întreb oare cât de faină de oase facem din 38 de oase. Păi, răspunsul vom vedea acum. Hai să facem... Până acum avem un stack. De fapt nu chiar un stack, acum e un stack. Deci un stack și bun. Un stack și aproape un stack. Îți faceți niște... Bun. Avem și... Îmi laștină, mam, dar câte biomuri sunt! Și acolo și sute de biomuri. Ar trebui să omorâm tot ce prindem pe aici. Zici că e mutant. Oaie. Mam, dar ce lovitură bună a fost aia, dintr-o lovitură am omorât-o. Mutant oaie, dacă ar exista. Poate există, dar pe mod. Să omorâm toți porcelușii ăștia. Porceluși! Uite, da, bă! Eu ce capcana mea? Așa, mă, nu fugi tu de mine. Fugi tu. Ok. Pe acolo, pe lângă sat, ar trebui să mai... alt biom. Frate, câte biomuri sunt! Fii atent, sunt sute de biomuri. Bine, sute nu chiar, dar sunt multe. Deci putem să le explorăm pe toate. Uite căul acolo. N-am făcut niciun crafting table, ar trebui să fac un crafting așa frumos, elegant, cât de cât. Cred că deja filmăm de 4 minute. Ar trebui să nu mai zic de cât timp filmăm. Îmi pare rău că n-am citit comentariile, dacă ați pus un comentariu. Nu mai știu sigur. Bețe avem, am dat doar unul. Se pare că va veni seara, dar nu pe tura mea. Dacă tot avem lingouri de fier, de ce totuși să nu facem și noi un târnăcop, dar de ăsta mai bun, de fier.
să luăm niște piatră, că n-am mai luat deloc. Să ne facem un farnici. Opa, și ga. Și vine noaptea, a venit noaptea, opa, hopa, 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 hopa. Dar că mi-am pierdut pâinile, nu mai știu unde sunt, am mai găsit doar una singură. Nu contează. Chiar dacă am consumat 3 emeralde. Mamă! Nu se vede nimica! Dacă pentru mine e rău, da, păi pentru... Uite ciuperci de 2 feluri. Poate fac niște supe de ciuperci. Știu că nu prea se vede, dar se vede clar creeperul ăla. Pus oi multe pe aici. Băi, eu nu vreau deja din episod să ne pierdem. Nu, mi se pare că văd acolo, da! Nu m-am pierdut, bun, e perfect, e mai mult decât perfect. După cum știți, am murit data trecută din cauza unui prost, da, villager. Scuze, boss. Să închidem noi ușa asta, o leacă. Să vedem ce sunt la villager. Aha. Da, n-am. Ăsta e fierarul. Dar asta e fierar de armură. 6 pe o cască. Merită. Cred. Am luat crafting. Bun. Hai să tăiem totul de aici. Să-l distrugem, să nu mai existe. Uite. Ca să facem un loc aici, să facem spațiu. Să nu fie chiar atât de înghesuit. Dar nu mă mut aici. Pun doar câteva chestii, nu stau aici de tot. Nu. Salut! Up! Buf, buf, buf. Nu vreau să mor villagerii ăștia. Doar unul dintre fierarul de armură las. Fermierul îmi pare rău, tăticule. Astăzi nu. Mâine poate o să te las în viață, dar azi nu. M-am mai eliberat pe aici, parcă pare mai liber, mai frumos, mai... Unde e crafting table-ul meu? Mai ceva de genul. Păi dacă tot am atâtea chesturi, ar fi înțelept să le pun undeva. Dacă ar putea să pun un chest lângă unul, dar nu te lasă. Cea mai panoramă chestie la Minecraft, nu te lasă să pun un chest unul lângă altul. Dar să pui mai mult de așa. Dă-te, mă, o leacă! Mult mai bine. Dacă tot avem crafting-ul aici, să vedem ce putem face. Mai eliberăm și pe aici. E frumos așa să dăm lângă chest. Nu, frate. Probabil o să regret că fac asta. Asta să mai iau niște mere. Mult mai bine. Level 5 deja bun. Ce bună e sabia asta, vai. Am să fac și un survival. Am fost mai mult inspirat de Xlader și Rafael, că au început să facă pe 1.10 survival
După cum știm, unii zic că nu prea mai e la modă survival, eu îi contrazic. E la modă orice ar fi, chiar dacă e un 10. Acum mulți fac survival games, chestii din astea. Nu mai fac survival normal, dar fac multe moduri, Sky Island, Sky chestii, PvP, chestii de astea. I-am să fac și un survival așa frumos, cât de cât, elegant. Sper că episodul ăsta e mai scurt, așa, elegant, mai... Oh, ce drăguț! Tu când te-ai născut, mă? Ia, uite, te duci la tăticul tău? Și încet merge. Ăsta e tăticul tău? Nu, ăsta e tăticul tău. Deci să înțeleg că nu, tu ești tăticul lui. Dar unde? Care-i tăticul tău? Bă, de ce intră toți aici și așteaptă la coadă? Ce e aici? Bă, ăștia nu... Sper că nu fac ce crede că fac. Fiindcă lemn nu prea avem și chiar mi-e lene să mă duc tocmai până acolo. E ce deșteaptă e villager. Foarte deștept. Numai la asta e bun villager. Numai și numai la asta. După cum am zis, am fost inspirat de niște youtuberi foarte faimoși. Slader. Iară tu, mă! Mă, tu unde te duci? Asta e tăticul tău? Deci nu ăsta e tăticul tău? Nu tu ești, mă, tăticul lui. Nici tu nu ești tăticul lui. Dar unde te duci, de fapt? Stai, mă, că te urmăresc. Ăsta e tăticul tău? Sărăcuțul. S-a pierdut. Cum, bă, te-ai pierdut? Nu-ți mai găsești familia? Dă-mi voie să te ajut. Îți crud. Și-am miros. Hai, mă, scuze. Hai să dăm mâna. Hai să dăm mâna. Hai, uite, negociem, îți dau semințe dacă nu mai merge. Uite, poftim, bă. Nu vrei semințe. Bă, dar uite, e frumos. Poți să le plantezi, te joci și tu de-a fermierul. Îmi trebuie niște morcovi. Da. Unde era casa? Că am uitat. Aici? Da, aici era. Hai să pun astea în chest. Că nu se știe că voi avea nevoie de ele. Mai ales diamantele. Dar diamante... Asta nu. Și cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, pentru că o să mă aștept foarte mult. Eu am fost Sky Ninja, pe data viitoare. Pa!